În zilele de 27-29 iunie, în cadrul Facultății de Jurnalism a Școlii Internaționale de Misiune Precept, a avut loc un seminar de vlogging condus de jurnalistul Dorin Galben. Circa 20 de participanți din diferite proiecte media au învățat cum să-și producă un conținut mai relevant pentru public, cum să-și îmbunătățească tehnicile de intervievare, dar și cum să folosească mai eficient rețelele de socializare pentru promovarea conținutului lor. Dorin, este, presupun, primul tău training de jurnalism în cadrul unei comunități religioase minoritare din Republica Moldova. Ce impresii ți-a lăsat acest training ție personal? Într-adevăr, așa este. Sunt pentru prima dată câteva zile la rând într-o comunitate religioasă minoritară din Republica Moldova și mă bucur că am acceptat această invitație pentru că mă duc cu emoții foarte pozitive. Lumii dornică să învețe, să afle ceva nou, oameni care din mers prind tot și sper că după acest curs de vlogging și interviu o să fie oameni care o să înceapă să facă un vlog, care o să realizeze interviuri și care o să preia ceva util pentru activitatea profesională ulterioară. Și eu sper că noi o să ne mai vedem și nu ne limităm doar la acest training. Din cele observate, care ar fi 3 probleme cu care crezi că se confruntă jurnalismul din cadrul comunității baptiste în cazul dat? Eu am observat că cei din comunitatea baptistă fac foarte mult conținut online, dar nu prea știu cum să-l promoveze. Deci îl postează pe YouTube și acolo rămâne. Eu am sugerat ca acest conținut să fie adaptat și pentru alte platforme sociale și să ajungă la un public mai larg, nu obligatoriu doar la cei din comunitatea baptistă. O altă problemă ar fi curajul să începi, pentru că toți la început de cale avem momente în care avem dubii că ceea ce facem noi este o idee bună sau că o să fie oameni care o să vrea să ne urmărească. Exact același lucru l-am avut și eu la început, dar trebuie să pornim, să implementăm ideile și pe parcurs să rezolvăm problemele pe măsura apariției. Și al treilea lucru ar fi frica că la un moment dat s-ar putea epuiza ideile, nu? Deci în acest domeniu există foarte multe idei care pot fi prezentate, întrebări care necesită răspuns simplu și explicit și oameni care au nevoie de informație și nu știu unde să o găsească. De asta curaj și haideți să vedem conținut creștin mai mult pe rețelele de socializare din Republica Moldova. Mulțumesc tare frumos pentru participare la acest... Eu vă mulțumesc și mult succes. Știu că urmează încă multe săptămâni aici la tabără. Atmosfera e foarte frumoasă și mă bucur că lumea este atât de pozitivă și bine intenționată. Am învățat lucruri noi, pentru că în era asta a digitalizării, noi toți cunoaștem TikTok, Facebook, YouTube și poate până la urmă cunoaștem și niște algoritmi, dar foarte mult ajută la inspirație și la entuziasm, la curajul de a începe să folosim aceste instrumente pentru scopul pe care noi îl aveam și să aducem impactul la care ne așteptăm. În trainingul ăsta cu Dorin, astăzi cred că am ajuns la concluzia următoare. Mult contează să perseverezi. Și atunci când ai o problemă de gen tehnic sau de gen de exprimare și altceva, este momentul în care să ceri ajutor sau să încerci să găsești instrumentele, persoanele care te pot ajuta să depășești. Altfel, tot efortul și tot dorința se pierde. Și asta a fost un lucru de încurajare și de a căuta strategii pentru a rezolva momentul de stop. Cu ce impresie ați rămas după seminarul predat de Dorin Galben? Eu am stat la seminar de la început până la urmă. Eu am vrut să învăț eu personal cât mai mult de la seminarul acesta și am fost foarte mult provocat. Tot timpul cât o mers seminarul, creierul meu a fost în regim de brainstorming. Am stat cu carnetul și am avut multe idei, cum să refacem, cum să revedem cu privire la strategia noastră, cu privire la felul cum îmi prezint eu conținutul care l-am, cum îl organizez, foarte provocator și foarte multe lucruri am învățat din
experiența care a predat-o, împărtășit-o Dorin. Dar când spuneți despre conținut, la nivel de conținut vreți să faceți careva schimbări? Da, la nivel de ce vă conținut, felul cum îl transmit conținutul, la felul cum îl transmit, felul cum îl organizez conținutul. Iată, de exemplu, eu vreau tare să ajung la omul care nu e din mediul evanghelic, dar îmi dau seama că tot comunicând mult cu oamenii din mediul evanghelic. Eu, în felul cum îmi organizez conținutul, nu mă gândesc suficient la cel care e departe de toate conceptele astea. Cum eu le aduc, cum îi aduc învățătura asta bine, cum eu prezint învățătura asta, așa ca să o înțeleagă. Și așa un dialog bun, Dorin a fost deschis, ne-a spus lucrurile care el nu le înțelege, vrea să le înțeleagă. Atâtea discuții frumoase am avut noi care cred eu că au fost, inclusiv cred că și Dorin ceva, tot a învățat și el din la noi, din ceea ce credem noi, despre credința noastră, despre el. A aflat toate zilele astea, ai văzut tu, au fost așa niște discuții interesante. Da, a fost o experiență mutuală. Totdeauna, orice subiect mergea pe făgașul spiritual, discutam lucrurile spirituale, eterne, din Biblie, un dialog foarte interesant. Tu ai făcut un drum atât de lung din sudul Moldovei până aici. Ai luat vreun lucru util pentru tine în urma seminarului? Da, cred că am luat câteva, nu doar unul. Unul dintre ele este acela ca să continui, că undeva parcă mi-am dat mâinile jos, s-au epuizat parcă puterile, așa, viziunea pentru viitor. Dar cum s-a reaprins, am găsit noi moduri de a, de a fi vizibil pe internet și de a transmite mesajul care l-am, și un mesajul Evangheliei. Și nu m-am gândit niciodată la Vox. Mi-a plăcut, cred că să mai fac Voxuri. Asta e 2 și 3. M-am gândit să mai schimb un pic aspectul paginii mele și la video. Să mai fi prea încărcat, cu multe scrisuri mai clar, așa, mai atractiv.